pentru nativii zodiei RAC. Planul financiar cumva delicat. Venus și Marte sunt în casa a 8-a. Delicat în sensul de se întâmplă și bune și rele. Când spunem bune, bineînțeles că ne gândim la încasări. Când spunem rele, ne gândim la plăți. Ideea este că sunt de făcut și unele și altele. În ansamblu, partea bună este că Jupiter în casa 11 îi străjuiește, îi ajută. Deci nu putem spune neapărat că au probleme legate de venituri. Nu. În ansamblu, până spre sfârșitul lunii mai, bună influență, bună poziție a lui Jupiter acolo și dacă este să ne gândim așa, cumva să anticipăm, chiar în luna mai pot avea niște realizări deosebite. Revenind acum la această săptămână, marți, miercuri, joi, întâlniri, discuții, negocieri, lor de contact, tatonări. Sigur, poate fi important, sigur există așa ceva, niște discuții și legate de bani. Sigur, am putea colabora, am putea face tranzacția, mă interesează produsul respectiv, mă interesează serviciul respectiv, să vedem cât costă. Pentru cei care lucrează cu public, cu clienți, cu pacienți, zilele de marți, miercuri sunt bune în ansamblu, arată aici un plus, pot fi foarte cu câștiguri consistente, suplimentare, peste media ultimei perioade, peste cât se așteaptă ei, peste cât se gândesc. După aceea, cum spuneam, joi, vineri, zile și cu cheltuieli. Apropo de ce spuneam mai devreme, că trebuie, că este nevoie, că așa vor, că așa consideră, că vor să dea o mână de ajutor, să ofere un ajutor financiar, ies bani din buzunarul lor, din contul lor. Foarte posibil să constate și să se gândească că există o legătură între faptul că au totuși o atitudine corectă, au dat din suflet, din inimă, s-au bucurat să fie de folos, să vadă chiar în ziua următoare că se întâmplă și ceva bun în plan financiar. Când spun ceva bun, înseamnă foarte bine că recuperează, că beneficiază de o reducere, de o favoare, se miră și ei de niște bani. Nu neapărat suma în sine, valoarea este importantă, ci pur și simplu ca acel lucru se întâmplă. Adică foarte posibil să facă ei o legătură, uite că mi-a dat Dumnezeu după inima mea, am primit ce am meritat, am primit ce am dat. Este pur și simplu, da, o considerație subiectivă a lor, dar vor continua să se ghideze după aceasta, deci în tranzacțiile lor, să se ghideze după aceasta pe mai departe. Iar apoi, la sfârșit de săptămână, foarte posibil să facă niște plăți, bineînțeles, se gândesc, se consultă cu partenerul de viață, fie că pleacă la drum chiar în această perioadă, fie că își asigură serviciile unui operator de turism, a unui hotel, pensiuni, avion. Foarte posibil, deci, să facă niște plăți pentru o deplasare în fie în țară, fie în străinătate, ceva mai departe. Una peste alta, cheltuieli, am putea spune. Foarte posibil să se gândească și la niște cursuri, că au ele loc cumva online, nu trebuie să se deplaseze acolo, dar pentru ei reprezintă, să spunem, un capitol, șansa de a afla niște lucruri importante, de a le modela gândirea cumva pe viitor, de a le deschide orizonturi. Vor să investească în așa ceva, în cunoaștere.